Amin. Ocupăm locurile și dăm slavă Domnului pentru o cântare comună. Cântarea de la numărul 595 din Cântările Evangheliei și cântarea are și refren. Refrenul va apărea pe screen. În cărți nu avem refren la cartea asta, la cântarea asta. Hristos în jurul Său ne adună, în veci credință-i jurăm, lucrăm, luptăm cu voie bună, pe Domnul îl urmăm. Hristos în jurul Său ne adună, în veci credință-i jurăm, lucrăm, luptăm cu voie bună, pe Domnul îl urmăm. Cu toții rândurile strângem, Iisus ne-a capitan, sub steagul Său învingem și nu ne temem de dușman. Noi suntem voioși prin Iisus Hristos, noi suntem biruitori prin El. Armura noastră e aleasă, cu duhuri ne luptăm mereu, în crunta luptă nu ne pasă, cu noi e Dumnezeu. Viața, fapta și cuvântul, noi Domnului jertfim. Puterea și vântul, și atunci învingem sau murim. Noi suntem voioși prin Iisus Hristos, noi suntem viruitori prin El. Spre țintă înaintăm într-una, n-apoi noi nu cedăm un pas. Ne așteaptă-n veșnicii cununa și-al îngerilor glas. Atunci, trudita noastră viață, odihnă va găsi. Privind pe Domnul-n față, în veci de veci îl vom slăvi. Noi suntem voioși prin Iisus Hristos, noi suntem biruitori prin El. Pentru momentele de rugăciune cu care dorim să începem serviciul divin din această seară, vom citi cuvântul Domnului nostru Iisus Hristos de la Sfânta Evanghelie după Luca, de la capitolul 12, începând cu versetul 35 la 48. Evanghelia după Luca, de la capitolul 12, versetul 35 la 48. Să ne ridicăm la citirea cuvântului lui Dumnezeu. Pagina în Biblie 1006, Luca 12, la 35 la 48. Mijlocul să vă fie încins și făcliile aprinse și să fiți ca niște oameni care așteaptă pe stăpânul lor să se întoarcă de la nuntă, ca să-i deschidă îndată când va veni și va bate la ușe. Ferice de robii aceia pe care stăpânul îi va găsi veghind la venirea lui. Adevărat vă spun că el se va încinge, îi va pune să șadă la masă și se va apropia să le slujească. Fie că vine la ceasul, fie că vine la a doua strajă din noapte, fie că vine la a treia strajă, ferice de robii aceia, dacă îi va găsi veghind. Să știți bine că dacă ar ști stăpânul casei la ce ceas va veni hoțul, ar veghea și n-ar lăsa să-i spargă casa. Și voi, dar, fiți gata,
căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Doamne, i-a zis Petru, pentru noi spui pilda aceasta sau pentru toți? Și Domnul a zis, cine este ispravnicul credincios și înțelept pe care îl va pune stăpânul său peste slugile sale ca să le dea partea lor de hrană la vremea potrivită? Ferice de robul acela pe care stăpânul la venirea lui îl va găsi făcând așa. Adevărat vă spun că îl va pune peste toată avuția sa. Dar dacă robul acela zice în inima lui, stăpânul meu zăbovește să vină și dacă va începe să bată pe sluși și pe slujnice, să mănânce și să bea și să se îmbete, stăpânul robului aceluia va veni în ziua în care el nu se așteaptă și în ceasul în care nu știe și îl va tăia în bucăți și soarta lui va fi soarta celor necredincioși în lucru încredințat lor. Robul acela care a știut voia stăpânului său și nu s-a pregătit deloc și n-a lucrat după voia lui va fi bătut cu multe lovituri. Dar cine n-a știut-o și a făcut lucruri vrednice de lovituri va fi bătut cu puține lovituri. Cui s-a dat mult, i se va cere mult și cui s-a încredințat mult, i se va cere mai mult. Amin. Ocupăm locurile și continuăm să lăudăm pe Domnul cu o cântare comună. Cântarea de la numărul 75 din Cântările Evangheliei. Cântările Evangheliei 75. Sfârșitul veacului trăim cu lupte, ură și război, dar fericiți la cer privim, nu e mult și vine Domnul iar la noi. Sfârșitul veacului trăim cu lupte, ură și război, dar fericiți la cer privim, nu e mult și vine Domnul iar la noi. El vine iar, El vine iar, ce fericire negrăită se va sfârși al nopții chin amar, căci Domnul vine iar. E cerul și pământul plin de semnele venirii lui, cuvântul lui e da amin, în el nicio umbră de schimbare nu-i. El vine iar, El vine iar, ce fericire negrăită se va sfârși al nopții chin amar, căci Domnul vine iar. Ce zi măreață, ce splendor, când trâmbița va răsuna și Domnul va veni pe nori, fără murmur plin de slavă îi vom cânta. El vine iar, El vine iar, ce fericire negrăită se va sfârși al nopții chin amar, căci Domnul vine iar. Vă spunem tuturora bun venit în casa Domnului în această seară, vă salutăm în numele Domnului Iisus Hristos și dorim ca Dumnezeu Tatăl nostru prin Duhul Sfânt să vă binecuvinteze pe toți în mod minunat și îmbelșugat. Harul Domnului nostru Iisus Hristos să fie cu noi cu toți. Amin. Am citit textul acesta pentru momentele de rugăciune cu care dorim să începem serviciul divin din această seară. Și să fiți ca niște oameni
care așteaptă pe stăpânul lor. Vreau să vă spun de la început că în această seară la predică lui fratele Levi. Nevastul și fratele pastor Filip Dinca, dorim ca Domnul să-l binecuvinteze și ca de fiecare dată spunem și în seara aceasta ca prin binecuvântarea care Domnul i-o va da în slujire. Noi toți, la rândul nostru, să fim binecuvântați. De aceea, fiți asigurați că n-am să predic din textul acesta, deși tentația e mare, pentru că e un text extraordinar. Probabil că vă mai amintiți, am împărtășit cu voi cu privire la textul acesta și am avut un mesaj care l-am încheiat cu o predică a fratelui, cu o poezie a fratelui Petrică Dugulescu. În cei 4 ani de zile când am mers de 2 ori pe an, de 3 ori pe an la București, la Institutul Teologic, am zburat cel mai mult prin Franța și conexia a fost la Charles de Gaulle. Și ca să fiu sigur că nu pierd legătura, am preferat să am mai mult de așteptat și așteptarea a fost totdeauna între 3 ore jumate și uneori până la 5 ore. Numai 4-5 ore să le petreci în aeroport e mult. După ce ai zburat 7 ore sau 8 ore până la Paris, prima oră era o oră în care umblam prin aeroport. Pur și simplu umblam, cu valijoara de pe mine. După aceea mă opream undeva la un loc, la o cafea sau un bagel, ceva. Deschideam carry-on-ul și mă uitam peste lucrarea care urmează să o susțin și tot nu trecuse numai 2 ore. Era o librărie undeva, un bookshop acolo, mă uitam pe la cărți, nu cumpăram, că în aeroport sunt scumpe, și făceam tot felul de lucruri în intervalul ăsta de 4-5 ore. Dar la un moment dat mi-a venit așa gândul acesta că, indiferent ce fac, este un singur lucru care e cu adevărat important și care contează. Eu toate aceste ore nu fac altceva decât să aștept avionul care mă duce de la Paris la București sau de la Paris la New York la întoarcere. Că beau o cafea, că citesc, că umblu, că dau un telefon, scriu un text, toate sunt auxiliare. Toate aceste ore sunt ore de așteptare și eu mă vedeam un om care aștept. Cred că așa trebuie să ne vedem fiecare dintre noi. Da, mâine vom merge la lucru. Dacă va voi, Domnul. După amiază vine zăpada, nu? Ne vom grăbi acasă. Facem cumpărături. Alergăm în stânga și dreapta. Tot timpul facem ceva, dar în mod esențial creștinul este omul care așteaptă pe stăpân să se întoarcă. Fie că atunci când Domnul nostru se întoarce sau ne cheamă pe noi la El, să ne găsească pregătiți, într-o stare bună, vrădiși de El, de împărăția Lui și de chemarea care ne-a făcut-o. Amin. Vom veni înaintea Domnului în rugăciune și ne vom ruga ca Dumnezeu să binecuvinteze serviciul divin din această seară și viețile noastre, pe mesagerul său, slujitorul cuvântului, fratele păstor Filip Dinca, în propovăduire, pe noi, pe toți. Apoi continuăm să avem în rugăciune pe sora Carmen Decean și toată familia, Domnul să-i binecuvinteze în mod special, și sorei Carmen să-i dea un har deosebit, ca să putem împreună cu ea și cu ei toți să ne bucurăm în casa Domnului. Ne rugăm și pentru ceilalți frați, surori din familia bisericii, apropiați ai noștri, care au nevoie de un har special, care trec prin probleme, prin încercări de sănătate. În seara aceasta vreau să vă îndemn să venim cu o rugăciune specială și pentru fratele Filip și toată familia lui. Și vreau să vi-l prezint în ipostaza în care nu-l cunoașteți, ca cel mai tânăr pensionar din comunitate. The youngest retiree. Fratele Filip Dinca este împreună cu fratele nostru de credință, care a preluat deja lucrarea și păstorește biserica pe care fratele Filip a păstorit-o. Când ne uităm la dâns și parcă îl vedem pe Pavel și pe Timotei. Domnul să vă binecuvinteze, Domnul să vă binecuvinteze pe amândoi. De asemenea, să ne rugăm și pentru fratele păstor care a preluat lucrarea după fratele Filip. Domnul să-l binecuvinteze, să binecuvinteze lucrarea acolo, aici,
și pretutindeni unde se cheamă numele Domnului. Ne ridicăm și în vreme ce cu toții ne închinăm Tatălui Ceresc în Duhul și cugetul nostru, ne vor conduce în rugăciune doi frați și două surori, din partea fraților fratele Ileonică și fratele Costel Cristia, din partea surorilor sora Aniile și sora Carmen Stan. Ne închinăm Domnului. Amin, Doamne. Amin, Doamne. Amin, Doamne.
Amin. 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 Să rostim împreună rugăciunea Tatăl nostru. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Ocupăm locurile și lăudăm pe Domnul cu o cântare comună. Cântarea de la numărul 276 din Cântările Evangheliei. 276. Purtăm în suflet dor de veșnicii și în orice clipă îl trăim. Suntem pe veci ai cerului copii și pentru el oricând vrem să murim. 276 Cântările Evangheliei. Purtăm în suflet dor de veșnicii și nor, ce clipă îl trăim. Suntem pe vecea cerului copii și pentru el oricând vrem să murim. Iisuse, viața noastră ai aprins, pământul întreg și iadul ai învins. În urma ta învinge vom și noi, e aproape judecata zilei de apoi. E mare noaptea în care viețuim, e tare iadul pe pământ, dar noi suntem din nou în Eusalim și țara noastră e peste mormânt. Iisuse, viața noastră ai aprins, pământul întreg și iadul ai învins. În urma ta învinge vom și noi, e aproape judecata zilei de apoi. Dureri avem atâtea de alinat și atâtea lacrimi sunt de șters. E așa turbată marea de păcat și atâta rătăcire în univers. Iisuse, viața noastră ai aprins, pământul întreg și iadul ai învins. În urma ta învinge om și noi, e aproape judecata zilei de apoi. Frate Filip, vreau să vă acord câteva minute înainte de predică, să-l duce pe fratele Daniel. Lângă fratele Daniel este fica dânsului și tatăl și fica vor lăuda pe Domnul cu o cântare. Frate Filip. It's good to be with you.
Geta n-a putut să vină cu mine, însă n-am venit singur. Dau slava lui Dumnezeu și îi mulțumim pentru harul pe care l-a revărsat peste noi. De la 1 ianuarie, Domnul ne-a binecuvântat cu un păstor tânăr, îl iubește pe Dumnezeu, iubește biserica, e un good preacher. Toată familia lor sunt buni cântăreți, noi îl iubim, ne rugăm pentru el, îl ajutăm cu tot ce putem să-l ajutăm și vedem binecuvântările lui Dumnezeu în mijlocul nostru. În seara aceasta am să-l chem, sau dumneavoastră îl chemați mai târziu la o cântare. Let me say it again now for him. Geta could not make it with me, but I have with me Pastor Klaus Daniel and his daughter Havala. He is the new pastor of Ridgewood Baptist Church. We are happy. We like him. We love him. We pray for him. And we can see how the Lord it is at work. We thank you for praying for him. And I believe you will continue to do so. And we pray for you too. And the time will come when you yourself, you will know him. I can say a lot of things about him. For now, it's just enough for you to know that he loves the Lord and he preached the word of God. We had a dear brother that went to be with the Lord, and he heard me preaching once. He didn't say the word. And then he heard me preaching the second time. He didn't say the word. And he heard me preaching the third time. He didn't say the word. At the end of the service, he said, I want to tell you something. And I said, sure, you are not preaching like Daniel. And I said, you are absolutely right. I am not preaching like him. He got a gift from God, and I have a gift from God. And we use what God gave us. Do you know something? We love you both very much. And then he went to be with the Lord. And but God's grace, someday we will see him. Later on, you will hear Daniel and his daughter praising the Lord with a song, and keep us in your prayers. Thank you. Daniel, can you stand up, please? You may see him. Please, I have some more. Mulțumim, Frate Filip. Thank you, Brother Filip. Brother Daniel, may God bless you and your family and the ministry you are undertaking by the grace of God. May God be with you and lead you in his power and his spirit. Amen. Let it be said for the record, the brother of our brother is our brother. Fratele fratelui nostru este și fratele nostru. We would like Brother Daniel to feel that indeed you are our brothers and we are your brothers in Christ. And the one our brother Philip loves is also loved by all of us. Because God is love, and the fact that we love each other is the seal of discipleship. May the love of Christ and the power of the Holy Spirit keep us united around our Lord in his service for here and for eternity. Amen. We have a great pleasure to listen to a song that the father and the daughter we'll sing together. O soul, are you weary and troubled? No light in the darkness you see.
earth's light for a look at the Savior, and life more abundant and free. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Through death into life everlasting he passed, and we follow him there. Over us sin no more has dominion, for more than conquerors we are. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. His word shall not fail you, he promised. Believe him and all will be well. Then go to a world that is dying. His perfect salvation to tell. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Well, thank you very much. May God bless you all. Cât este adevărat că cei care se pot ruga împreună și cei care pot cânta împreună aparțin aceleiași familii, chiar dacă locuiesc la adrese diferite și vorbesc limbi diferite. How true is indeed that those who can pray together and can sing together belong to the same family, although they may live to different addresses and speak different languages. We all belong to the same family, and God is our Father. Cu voia Domnului, duminică, la serviciul de dimineață, vom avea adunarea generală, dare de seamă, care a fost anunțată, iar la serviciul de seară vom avea prăznuirea cinei Domnului. Să ne pregătim cu rugăciune pentru duminica ce ne stă în față și Dumnezeu să ne ia o binecuvântare de plină,
la toate serviciile și dimineața și seara. Amin. Haideți acum să dăm slavă Domnului printr-o cântare comună, în timpul căreia ne vom închina și cu darurile de bunăvoie fratele Ile Ionică și fratele Cornel Mateiaș vor purta colecta în timpul acestei cântări. Fratele pastor Filip Dinca va veni la amvon, va citi cuvântul după colectă, iar apoi după rugăciune va propovădui cuvântul lui Dumnezeu. Să cântăm ridicați. Cântarea de la numărul 296 din cântările Evangheliei, 296. Plutim prin furtună, plutim neîncetat spre casa divină cu port de smarat. 296 cântări de Evanghelie. Citim cuvântul Domnului din Epistola către Romani, capitolul 11. Citim un singur verset. Romani, capitolul 11, versetul 36. 36. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. A Lui să fie slava în veci. Amin.
Medicul suprem, mulțumim și pentru acest dar, Doamne, bine, creadă, brindată pe Dumnezeu Vă și în toate dorințe să voia ta, Tatăl, Fiul, Sfântul Duh. Amin. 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 Ocupați loc. A Lui care ne iubește, care a făcut din noi o împărăție și preoți pentru Dumnezeu Tatăl Său. A Lui să fie slava, acum și în veci de veci. Amin. Nu încape nici un dubiu în mintea nimănui că trăim în ultimile zile. Suntem mai aproape cu 2000 de ani de întâlnirea cu Domnul Iisus Hristos decât atunci când ne-a fost revelat adevărul acesta. Trăim într-o lume, e ca un vulcan gata să explodeze. Însă, din orice punct de vedere am privit, toate lucrurile sunt shakeable. Se cutremură. Există un singur lucru care nu se cutremură. Există o singură persoană care este aceeași din veșnicie în veșnicie. Și acesta este Dumnezeul în care ne-am încrezut. În lumea în care ne trăim, cu împrejurările cu care suntem confruntați în fiecare zi, mai mult ca oricând, suntem chemați să ne ațintim privirile noastre sus în cer, de unde Iisus Hristos va veni să facă împlinită fericita noastră nădejde. În seara aceasta vom vorbi despre suveranitatea lui Dumnezeu în viața oamenilor, a indivizilor, și suveranitatea lui Dumnezeu în viața națiunilor. Învățătura biblică despre suveranitatea lui Dumnezeu este majoră. În ciuda acestui fapt, se vorbește și se predică puțin în bisericile noastre despre suveranitatea lui Dumnezeu. Nu este cazul în biserica dumneavoastră și nici în a noastră. Însă, când vorbim despre suveranitatea lui Dumnezeu, ne gândim la cheia care deschide istoria trecută, care descrie istoria prezentă și care scrie istoria viitoare. Când zicem că Dumnezeu este suveran, ceea ce zicem noi este că Dumnezeu este Dumnezeu. Singurul care are nemurirea. Singurul care locuiește într-o lumină de care nu te poți apropia. Singurul pe care niciun om nu l-a văzut. El este Dumnezeul nostru. Dumnezeul acesta este un Dumnezeu suveran. Dacă ar fi să definim suveranitatea lui Dumnezeu, să știți că nu e un lucru ușor. Și cel mai cuminte lucru pentru mine ca să fac clar această concepție, învățătură din Cuvântul lui Dumnezeu, este să citesc două versete din 1 Cronici, capitolul 29. 1 Cronici, capitolul 29. Trei versete ca să fiu mai complet. Începând cu versetul 10, 11 și 12. Aici cuvântul Domnului zice așa, și e cea mai frumoasă descriere a suveranității lui Dumnezeu, a supremației lui Dumnezeu, asupra universului, asupra națiunilor, asupra fiecărui individ care a trăit, care trăiește sau va trăi pe fața pământului. Auziți ce zice Biblia? David a binecuvântat pe Domnul în fața întregii adunări. El a zis: binecuvântat să fii Tu din veac în veac, Doamne, Dumnezeul Părintelui nostru Israel. A Ta, Doamne, este mărirea, puterea și măreția, veșnicia și slava, căci tot ce este în cer și pe pământ este al Tău. A Ta, Doamne, este domnia, căci Tu te înalți ca un stăpân mai presus de orice. De la Tine vine bogăția și slava. Tu stăpânești peste tot. În mâna Ta este tăria și puterea și mâna Ta poate să mărească și să întărească toate lucrurile. Amin.
cea mai frumoasă și completă definiție a suveranității lui Dumnezeu. O găsim în cuvântul lui Dumnezeu. Nimeni n-ar fi putut să-L descrie pe Dumnezeu în afara modului în care Dumnezeu ni se revelează pe sine și ne spune cine este El. Nu întâmplător zice Sfânta Scriptură că nu dau slava mea nimănui. Slava lui Dumnezeu e a lui Dumnezeu. Noi suntem chemați ca prin trăirea noastră, prin umblarea noastră pe pământul acesta, să înălțăm numele lui Dumnezeu. Dacă așa stau lucrurile, atunci cea mai scurtă definiție a suveranității lui Dumnezeu este în textul pe care l-am citit din Roman, capitolul 11, versetul 36. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. A Lui să fie slava în veci. Amin. Aceasta este sumarizarea conceptului învățăturii despre suveranitatea lui Dumnezeu. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. Auziți ce zice în direcția aceasta cartea Apocalipsei, capitolul 4, versetul 11. Aici avem din nou o descriere a suveranității lui Dumnezeu, care vine din cer. Vrednic ești, Doamne, și Dumnezeul nostru, să primești slava, cinstea și puterea, căci Tu ai făcut toate lucrurile și prin voia Ta stau în ființă și au fost făcute. Înțelegem noi ce zice Sfânta Scriptură? Cât de mulțumitor ar trebui să fim lui Dumnezeu pentru modul în care ni s-a revelat, în care ni s-a descoperit. Și cât de mulțumitori ar trebui să fim lui Dumnezeu când privim în cuvântul Lui și ne spune că din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile și că toate acestea au un singur scop. Slava lui Dumnezeu! Dacă așa stau lucrurile, dacă universul îl slăvește pe Dumnezeu, dacă cerurile spun slava lui Dumnezeu, dacă pământul cu tot ce este pe el spune despre slava lui Dumnezeu, asta însemnează că noi, coroana creațiunii lui Dumnezeu, într-un stadiu mai înalt decât orice altceva, suntem chemați să-L slăvim pe Dumnezeu, să înălțăm numele Lui, pentru că El este și rămâne mereu Dumnezeu. Dumnezeu, Dumnezeul Bibliei, Dumnezeul nostru și Dumnezeul și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos este guvernatorul suprem al Universului, al națiunilor de pe pământ și al fiecărui individual, individ. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. Din El. Voia lui Dumnezeu este originea a tot ceea ce este, a tot ceea ce cunoaștem până acum și ce nu cunoaștem. Voia lui Dumnezeu este originea tuturor lucrurilor și Dumnezeu este inițiatorul și creatorul și susținătorul întregii creațiuni. Din El. Universul, despre care știm câte ceva, vine din El. Nu vine din nimic. Biblia zice că din El. Și vom vedea cum a venit din El. Din El, voia lui Dumnezeu este originea a tot ceea ce există. Prin El, Dumnezeu, ne spune Sfânta Scriptură, este creatorul, este susținătorul și în controlul întregii creațiuni. Zice, prin El, Cel care a făcut toate lucrurile, din El, prin El. El este Cel care controlează, El este Cel care dirigează toate lucrurile.
Și Sfânta Scriptură merge mai departe și ne spune că toate acestea sunt pentru El. Auziți? Dumnezeu a creat universul acesta pentru El. Dumnezeu a creat universul acesta prin El. Și zice Sfânta Scriptură că l-a creat pentru El. Mai înainte de orice altceva, noi suntem din El, suntem prin El și suntem pentru El. Dumnezeu ne-a creat după chipul și în asemănarea Lui ca să-L slăvim. Suntem pentru El. Nu numai noi. Toate lucrurile au menirea să îl slăvească pe Dumnezeu. Și toate au fost făcute în conformitate cu planul și cu voia lui Dumnezeu. Suveranitatea lui Dumnezeu descrisă pe paginile Sfintelor Scripturi este absolută, este irezistibilă și este infinită. Ne e greu uneori să luăm anumite învățături din Sfânta Scriptură și noi, stai păcatul predicatorilor, încercăm uneori să-L apărăm pe Dumnezeu așa cum este descris în anumite versete din Sfânta Scriptură. Să știți că Dumnezeu nu are nevoie de mine să-L apăr. Dumnezeu e suficient de puternic să se apere pe sine. Și El e în controlul tuturor lucrurilor. Dumnezeu știe, Dumnezeu cunoaște toate lucrurile. Dacă așa stau lucrurile, privind la lume astăzi, privind la ceea ce se întâmplă în jurul nostru, privind mai concret la ceea ce se întâmplă în America, îl vedem noi pe Dumnezeu la lucru? Îl vedem noi pe Dumnezeu suveran? Vedem noi toate lucrurile pentru Dumnezeu? Biblia zice că din El, prin El și pentru El sunt toate. Și când ne uităm în jurul nostru, ne punem mâna la cap. Însă adevărul lui Dumnezeu este imutabil. Toate sunt din El, prin El și pentru El. Haosul din lumea aceasta e pentru El? Well, dezordinea care este în lume astăzi este sub controlul lui Dumnezeu. Și prin aceasta Dumnezeu se înalță pe sine. Dumnezeu se glorifică pe sine. Dumnezeu este în control absolut. Dumnezeu știe toate lucrurile, pentru că El le-a decretat pe toate. Vorbim despre ceea ce Sfânta Scriptură numește atotștiința lui Dumnezeu. Dacă privesc în viața mea personală, înțeleg eu că toate lucrurile prin care am trecut în viață, toate lucrurile cu care sunt confruntat acum și toate lucrurile cu care voi fi confruntat sunt dirijate de Dumnezeu și sub controlul Lui? Dacă așa stau lucrurile, să știți că viața noastră ar trebui să fie o continuă slăvire la adresa lui Dumnezeu. Nimic în viața ta și în viața mea nu se întâmplă în afara voii lui Dumnezeu. Și dacă este în cadrul voii lui Dumnezeu, așa cum învață Sfânta Scriptură, asta însemnează că toate lucrurile sunt pentru slava Lui. Cu mulți ani în urmă am plecat în România într-o seară cu mașina cu un prieten al meu, credincios, să ducem niște Biblii la Cluj. Și am zis, plecăm seara și ne întoarcem înapoi tot seara. Într-o noapte a trebuit să mergem până la Cluj și să ne întoarcem înapoi. Am ajuns la Cluj cu mașina plină cu Biblii. Însă persoana pe care am căutat-o nu era acolo. Era într-un alt oraș la 2 ore și ceva mai departe. Și a trebuit să mergem și acolo. Ne-am dus, am lăsat Bibliile și am plecat înapoi spre Ploiești. Și când mai aveam numai un pic până la Ploiești, puțin, intram în Câmpina. I-am spus la băiat, zice, auzi, mă duc în spate și încerc să mă culc un pic. Și el zice, du-te, n-ai nicio grijă. M-am dus în spate și în vreo 2 minute, 3, m-am trezit cu mașina dându-se roată. S-a rostogolit.
L-a luat și pe el somnul câteva secunde și s-a speriat când a ajuns într-o margine, a dat în alta și în alta și în alta și s-a dat mașina cu noi de 3-4 ore așa. A rămas mașina așa, pe muchie, pe ușă. Dacă odată mai se dădea jos, ne duceam 50 de metri de râpă. A rămas acolo. Nimeni să ne ajute. Nu puteam nici să ieșim din mașină. Eu fiind în spate, m-a aruncat de colo până acolo, el n-a avut nimic, s-a ținut de volan. Și cumva el a ieșit afară. Și de afară striga la mine, ce să nu mori, să nu mori. N-aveam, nu simteam nicio durere. Însă nu puteam respira. Și atunci am înțeles ce binecuvântare este să poți să respiri, să inspiri și să respiri aerul. În final, el a deschis cumva ușa și m-a tras afară. M-a lungit pe iarbă, aveam acasă soția cu 3 copii și am zis, Doamne, nu-i mai văd. Zic, în mâna ta încredințez și I'm ready. A oprit în final un om, ne-a luat, m-a dus la spital. La spital m-a controlat-o, doctor a fost cum se cade, la locul ei, mi-a zis, știi ce, n-ai să mori. Am avut numai câteva coaste rupte. Am mers acasă, când m-am dus acasă, am găsit-o pe soția mea neagră. Am intrat în casă, n-a zis nimic, eu n-am zis nimic, acolo au venit frații mei, a venit un doctor din Ploiești care ne era prieten și cum s-a întâmplat? Nu știu cum s-a întâmplat. Ne-am răsturnat mașina. Și a mai venit un frate creștin, mai în vârstă, la care nu prea îi dădeai atenție așa. Și s-a uitat la mine și a zis, zice, poate să iasă ceva bun de aici? Poate să iasă ceva bun? Și un alt frate i-a zis, zice, definitiv poate să iasă ceva bun, însă noi nu vedem ce. Și vă spun eu, a ieșit ceva bun de acolo. Dumnezeu m-a apropiat mai mult de el. Și am înțeles mai mult pe Dumnezeu ca altă dată. Din el, prin el și pentru el sunt toate lucrurile. Dumnezeu a știut înainte de accidentul meu că voi avea un accident. Știți ce zice Biblia? Că niciun fir de păr din capul nostru nu pică fără știrea lui. Dacă niciun fir de păr din capul meu, care au picat multe, nu știe, nu pică fără știrea lui, păi niciun pas nu pot să fac fără știrea lui. E aprobarea lui Dumnezeu. Sunt eu mulțumitor și îl slăvesc pe Dumnezeu pentru toate lucrurile. Zice Sfânta Scriptură, mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Mulțumim lui Dumnezeu când e cerul senin, soare afară, dar când e nor și furtună, mulțumim noi lui Dumnezeu. Suntem ființe umane, ne-am obișnuit să trăim prea mult în lumea aceasta și în trupul acesta, încât gândim prea mult omenește. Când ne uităm în jurul nostru și când vedem haosul în care trăim, stăm și ne întrebăm de ce e așa și cum e așa. Uităm că Dumnezeu e în control. Și că este așa pentru că Dumnezeu a hotărât să fie așa. Chiar așa, chiar așa. Dumnezeu a hotărât să fie așa. Dumnezeu are un scop cu toate acestea și ne spune că El este în control. Care ar putea să fie scopul lui Dumnezeu în cazul acesta privind la situația care este în America, care este în Germania, în Spania, în Franța, în Italia, în România, în toată lumea. Well, planul lui Dumnezeu se desfășoară și prin planul acesta Dumnezeu se slăvește pe sine. Auziți ce zice Sfânta Scriptură în sensul acesta, că Dumnezeu este Cel care este în control și în control absolut. În Epistola către Efeseni, la capitolul 1, am să citesc unul sau două versete în sensul acesta și după aceea mergem puțin mai departe. Efeseni, capitolul 1. Aici cuvântul Domnului ne spune așa. Capitolul 1 cu versetul 11. În el am fost făcuți și moștenitori, fiind rânduiți mai dinainte, după hotărârea aceluia care face toate lucrurile după sfatul voii sale. Binecuvântările acestea, privilegiile acestea de care ne bucurăm din partea lui Dumnezeu,
prin care noi trecem pe pământul acesta și uneori nici nu le băgăm în seamă. Ele sunt în conformitate cu voia lui Dumnezeu și El le face toate, absolut toate, după sfatul voii sale. Asta înseamnă că Dumnezeu este în controlul situației absolut. Și nimeni nu poate să intervină. Dumnezeu are un plan cu toate aceste lucruri și ele se întâmplă pentru că Dumnezeu a hotărât să se întâmple. Toate evenimentele acestea care se petrec în lume astăzi, în viața noastră particulară, ele vin și trecem prin ele pentru că Dumnezeu a hotărât să fie așa. Uitați ce zice Sfânta Scriptură în sensul acesta în Vechiul Testament. Psalmul 33, versetul 11. Ce cuvânt minunat și ce bine e să apelăm de fiecare dată la cuvântul lui Dumnezeu și atunci când suntem descurajați, atunci când suntem confruntați cu probleme cărora nu le găsim răspunsul, să știm că Dumnezeu are un răspuns pentru toate și că El este în controlul tuturor lucrurilor. Psalmul 33, versetul 11. Auziți ce zice Sfânta Scriptură aici. Dar sfaturile Domnului dăinuiesc pe vecie și planurile inimii Lui din neam în neam. Sfaturile lui Dumnezeu dăinuiesc pe vecie și planurile inimii lui din neam în neam. Lumea este așa cum este astăzi pentru că Dumnezeu a hotărât să fie așa. Ne este greu uneori să înțelegem cum chiar așa, well, așa zice cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu a hotărât să fie așa. Mai mult decât atât, uitați ce zice Isaia în capitolul 46, versetul 9 și versetul 11. Ce minunat cuvânt din partea lui Dumnezeu aici. Isaia, capitolul 46, versetul 9. Aduceți-vă aminte de cele petrecute în vremurile străbune, căci eu sunt Dumnezeu și nu este altul. Eu sunt Dumnezeu și nu este niciunul ca mine. Eu am vestit de la început ce are să se întâmple și cu mult înainte ce nu este încă împlinit. Eu zic, hotărârile mele vor rămâne în picioare și îmi voi aduce la îndeplinire toată voia mea. Eu chem de la răsărit o pasăre de pradă, dintr-o țară depărtată un om care să împlinească planurile mele. Da, eu am spus și eu voi împlini, eu am plănuit și eu voi înfăptui. Slăvit să fie numele Lui. Dumnezeu ne spune că El este în controlul situației în absolută siguranță. Nimic din ce se întâmplă în lumea aceasta, nimic din ce se întâmplă în universul acesta, nimic din ce se întâmplă în viețile noastre, nu este în afara voiei și planului Lui Dumnezeu. Dacă așa stau lucrurile, de ce să tremurăm? De ce să trăim în frică? De ce să ne temem? Nu-i mai cu minte să dăm slavă lui Dumnezeu știind că toate lucrurile lucrează împreună spre binele celor ce-L iubesc pe El? Well, Dumnezeu are un plan cu toate acestea. Tot ceea ce se întâmplă astăzi în lumea aceasta a fost hotărât de Dumnezeu mai dinainte după cuvântul lui Dumnezeu. Și El împlinește tot ceea ce a hotărât. Ceea ce vedem astăzi în lume este rezultatul decăderii, al păcatului umanității. Și lumea, cei fără Dumnezeu, nu văd mâna lui Dumnezeu. Ei realmente nu înțeleg lucrul acesta. Dar dacă ei nu înțeleg, le întrebăm. Înțelegem noi? Din toate turburările cu care suntem confruntați, cu care lumea e confruntată, că noi nici nu le știm și bine e că nu le știm. Din toate acestea, vedem noi cum planul lui Dumnezeu se împlinește și vedem noi cum o nouă ordine a lumii e în fașă. Vedem noi cum, la un moment dat, Dumnezeu pregătește terenul de așa natură încât un om să conducă toată lumea, Anticristul. Toate lucrurile acestea ne spun că trăim în zilele din urmă și că trebuie să ne pregătim să auzim sunetul trâmbiței. Când trâmbița va resuna, când morți în Hristos vor învia, când noi vom fi transformați și îl vom întâmpina în văzduh. Nu-i Dumnezeu minunat?
Nu e o binecuvântare să fii creștin când știi ce te așteaptă? Nu e timpul pentru noi mai mult ca oricând să înălțăm, să slăvim și să lăudăm numele Lui? În ciuda tuturor necazurilor cu care suntem confruntați, Dumnezeu are un plan și planul lui Dumnezeu, El și nu altcineva, îl duce la îndeplinire. Uitați ce zice Epistola Apostolului Pavel către Efeseni, capitolul 3. Ce am văzut până acum în lumea aceasta în care trăim, poate că nu e nimic cu ce urmează. Însă, în ciuda orice ar veni în lumea aceasta, auziți care este planul lui Dumnezeu. Planul lui Dumnezeu se întinde dincolo de pământul acesta. Efeseni, capitolul 3, versetele 10 și 11. Auziți bine ce zice Biblia. De ce Dumnezeu permite toate lucrurile acestea? De ce Dumnezeu a hotărât toate lucrurile acestea? Auziți planul lui Dumnezeu, ca să vedem care este scopul lui Dumnezeu prin mântuirea pe care ne-a dat-o, de care ne-a făcut parte și prin viața pe care ar trebui să o trăim pe pământul acesta. Efeseni, capitolul 3, versetul 10. De ce Dumnezeu face toate lucrurile acestea? Pentru ca domniile și stăpânirile din locurile cerești să cunoască astăzi prin biserică înțelepciunea nespus de felurită a lui Dumnezeu. Ce har și ce binecuvântare să citești un verset ca acestea în zilele acestea. Este planul lui Dumnezeu, este voia lui Dumnezeu, hotărâtă din veșnicii, pentru ca domniile și stăpânirile din locurile cerești să cunoască astăzi prin cine? Prin biserică, înțelepciunea nespus de felurită a lui Dumnezeu. Înțelegem noi ce ne spune Dumnezeu aici? Înțelegem noi cât de importantă este biserica în ochii lui Dumnezeu? Înțelegem noi de ce Dumnezeu a sacrificat propriul lui fiu ca să aducă în ființă biserica? Dumnezeu avea în plan și are în plan ca prin biserică domniile și stăpânirile din locurile cerești să cunoască înțelepciunea nespus de felurită a lui Dumnezeu. Why? De ce? După planul veșnic pe care l-a făcut în Hristos, Domnul nostru. Auziți? Toate aceste împrejurări cu care suntem confruntați sunt după planul veșnic pe care Dumnezeu Tatăl l-a făcut în Hristos. Iisus Hristos, Domnul nostru. Ce Dumnezeu glorios! Ce chemare înaltă! Ce privilegiu, ce binecuvântare să fii un copil al lui Dumnezeu, să faci parte din mireasa lui Hristos, să faci parte din biserică prin care Dumnezeu vrea să-și arate înțelepciunea lui nespus de felurită pentru domniile, stăpânirile și principalitățile din locurile cerești. Frați și surori, chemarea noastră, viața noastră, trăirea noastră în lumea aceasta este deasupra oricărui alt eveniment. Dumnezeu vrea să se onoreze pe sine prin noi. Dumnezeu se onorează pe sine prin credința noastră, prin ascultarea noastră, prin propovăduirea Evangheliei și de multe ori prin suferința noastră. Dumnezeu se slăvește pe sine. Dumnezeu are un plan și nimeni nu-l poate opri. Suntem prea umani. Așa suntem, ne-a făcut Dumnezeu ființe umane. Însă, noi știm mai mult decât alții. Noi știm că Dumnezeu are un plan, știm că planul acesta este din veșnicie și știm că este spre slava lui Dumnezeu și spre binele nostru. În fiecare zi când ne sculăm dimineața, Doamne, cum aș putea să trăiesc astăzi de așa natură încât domniile și stăpânirile din locurile cerești să vadă înțelepciunea Ta, puterea Ta, gloria Ta în viața mea? Când privim lucrurile din punctul acesta de vedere, să știți că nu ne mai îngrijorăm de ce se întâmplă în Washington DC, ori în Italia, ori anywhere else. Dumnezeu este în control. Dacă așa stau lucrurile, haideți să mergem puțin mai departe, să vedem cum acționează Dumnezeu în sensul acesta. Sfânta Scriptură face o separare
clară din punctul acesta de vedere între ființele umane care trăiesc pe pământul acesta pe care Dumnezeu l-a creat. Parte din universul măresc, glorios al lui Dumnezeu. Hai să vedem care este metoda divină pe care Dumnezeu o întrebuințează pentru cei credincioși. Dumnezeu nu procedează cu cei credincioși în același mod cum procedează cu cei necredincioși. Dumnezeu îi controlează pe toți. Out of question. Haideți să vedem mai întâi ce am fost. Să vedem pe urmă ce suntem și cum am ajuns încât Dumnezeu ne-a chemat să se slăvească pe sine prin viața noastră, făcând parte din biserică, din trupul lui Hristos, pentru ca stăpânirile și domniile din locurile cerești să cunoască prin felul nostru de viețuire slava și gloria lui Dumnezeu, înțelepciunea nespus de felurite a lui Dumnezeu. Efeseni, capitolul 2, versetul 1. Noi toți știm ce zice versetul acesta. Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre. Nu era nicio deosebire între noi și cei necredincioși. Eram ca ei. Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre, în care trăiați odinioară după mersul lumii acesteia, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fiii neascultării. Doamne, ai milă de noi! N-am realizat atunci că noi trăiam după Domnul puterii văzduhului. Însă înțelegem acum că Dumnezeu în harul Lui ne-a mântuit ca să-i arate Domnului puterii văzduhului ce glorie are Dumnezeu pe pământul acesta și cum se slăvește Dumnezeu prin viața bisericii pe care l-ați cumpărat-o. Între ei eram și noi toți odinioară, când trăiam în poftele firii noastre pământești, când făceam voile firii pământești, ale gândurilor noastre, eram din fire copii ai mâniei ca și ceilalți. Fraților, noi toți am fost aici. Eram din fire copii ai mâniei ca și ceilalți. Dacă Dumnezeu n-ar fi intervenit în viața noastră, am fi fost acolo și astăzi. Dar uitați-vă ce zice versetul 4. Dar Dumnezeu, cuvântul ăsta mic, face toată diferența. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile și în păcatele noastre, ce-a făcut Dumnezeu? Ne-a adus la viață. Dumnezeu ne-a sculat din morți, ne-a înviat, ne-a adus la viață, zice Sfânta Scriptură, împreună cu Hristos. Dumnezeu ne-a mântuit. De ce? Dumnezeu avea un plan din veșnicie, în virtutea căreia mântuiții Lui, aleșii Lui, biserica Lui, să fie un display al slavei, al gloriei lui Dumnezeu pentru stăpânirile și domniile din locurile cerești. Păi știți ce înseamnă asta? Un credincios, un bărbat sau o femeie, împăcați cu Dumnezeu, iertați, binecuvântați cu darul vieții veșnice, au o poziție așa de înaltă încât nu se merită să o dăm pentru nimic în universul acesta. Pentru nimic. Așa zice Sfânta Scriptură, eram morți și Dumnezeu ne-a adus la viață. Păi cum ne-a adus la viață? Ne-a adus la viață și ne-a vorbit. Am auzit cuvântul Evangheliei. Și când am auzit cuvântul Evangheliei, am înțeles că Dumnezeu a făcut ceva pentru noi. Credința vine în urma auzirii. Credința a venit. A venit din afara noastră, că n-am avut-o. Dacă zice că vine în urma auzirii, înseamnă că a venit de dincolo de noi. Credința vine în urma auzirii. Am auzit. Am auzit că Dumnezeu ne iubește, că și Hristos a murit pentru noi, că sângele Lui ne curătește de orice păcat și am zis, da, Doamne, cred. Și Dumnezeu zice Sfânta Scriptură că toți cei care cred au fost născuți din nou. Dumnezeu ne-a adus la viață, ne-a adus la viață ca babies, printr-o nouă naștere. Am fost născuți din nou. După ce am fost născuți din nou, Dumnezeu a început să ne hrănească. Și Dumnezeu ne-a adus la stadiul să înțelegem că ne-a făcut parte de natura Lui divină.
ne-a adus la viață, ne-a născut din nou, ne hrănește și zice Sfânta Scriptură că Dumnezeu ne-a făcut părtași naturii divine. Auziți ce zice Apostolul Petru la 1 Petru, capitolul 1. Aici Sfânta Scriptură ne spune ce a făcut Dumnezeu. 1 Petru, capitolul 1. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care după îndurarea sa cea mare ne-a născut din nou prin învierea lui Iisus Hristos din morți, la o nădejde vie, la o moștenire nestricăcioasă și spăstrată în ceruri pentru voi, care nu se veștejește, păstrată în ceruri pentru voi, care nu se veștejește, la o moștenire nestricăcioasă, neîntinată și este păstrată. Dumnezeu este un Dumnezeu care ne-a binecuvântat cu mai mult decât am fi avut nevoie. Cel puțin din punctul nostru de vedere, dar El a știut de ce avem nevoie. Și zice Sfânta Scriptură că ne-a făcut părtași firii sale dumnezeiești. Ne-a adus Dumnezeu la stadiul în care avea nevoie de noi pe pământul acesta ca să fim un display al gloriei lui Dumnezeu pentru principalitățile, domniile și stăpânirile din locurile cerești. În orice loc vă găsiți în orașul acesta, în lumea aceasta, țineți minte cine sunteți voi și care e scopul lui Dumnezeu cu voi. Să arătăm prin viața noastră, prin credincioșia noastră, apartenența noastră la familia lui Dumnezeu. Suntem părtași ai naturii dumnezeiești. Avem în noi ceva din natura divină, din natura lui Dumnezeu. Dumnezeu este Cel care ne dă putere să trăim spre slava Lui și ne dă putere să-L onorăm. Care este metoda lui Dumnezeu cu privire la cei răi, la cei necredincioși? Well, Dumnezeu controlează și viețile lor. E surprinzător, bat așa zice Biblia. Dumnezeu controlează și viețile lor. Cum controlează Dumnezeu? Dumnezeu îi oprește să facă răul pe care ei intenționează să-l facă. Dumnezeu is restraining them. O să privim la două sau trei exemple din Sfânta Scriptură ca să înțelegem lucrul acesta. Geneza, capitolul 20. Citim aici despre Avram, care a fost prietenul lui Dumnezeu, tatăl tuturor credincioșilor, care a avut și el scăderile lui. Însă Dumnezeu l-a ținut. A ajuns în Gerar. Și când a ajuns în Gerar, s-a uitat la soția lui, care era foarte frumoasă, și a zis, zice, ascultă, mă uit la tine și oamenii ăștia o să te vadă. Te văd că ești frumoasă și o să te țină pe tine să mă omoare pe mine. Spune-le că ești sora mea. Și a ascultat și a zis, cine ești tu? Sora lui. Și oamenii i-au spus lui Abimelec. Are ăsta o soră, o frumusețe. Abimelec a văzut-o și a luat-o. Însă Dumnezeu, care e în controlul oricărei ființe umane pe pământul acesta, n-a lăsat lucrurile așa. A venit seara și Abimelec s-a dus la culcare. Dumnezeu, zice în versetul 3 din capitolul 20, s-a arătat noaptea în vis lui Abimelec și i-a zis, iată că ai să mori din pricina femeii pe care ai luat-o. E soția unui bărbat. Și el a zis, stai, Doamne, oprește-te. Nu mi-a spus ea că-i sora lui? Ce am făcut? Am făcut cu inimă curată. Și Dumnezeu zice, știu. De-aia am făcut ce am făcut, zice Dumnezeu. Auziți ce zice Dumnezeu lui Abimelec în versetul 6? Dumnezeu i-a zis în vis, știu și eu că ai lucrat cu inimă curată, de aceea te-am ferit să păcătuiești împotriva mea. Te-am oprit să păcătuiești. Auziți cum lucrează Dumnezeu în viața celor necredincioși? Îi oprește în a face ceea ce ar fi făcut după natura lor umană. De aceea te-am oprit și eu, ca să nu păcătuiești.
și n-am îngăduit să te atingi de ea. Nu-i Dumnezeu glorios? Pentru noi ne-a împărtășit natura Lui divină. Pentru cei necredincioși, Dumnezeu îi stopează, Dumnezeu îi oprește ca să nu-și îndeplinească ceea ce și-au pus în cap ca să îndeplinească. Dumnezeu este în controlul tuturor lucrurilor. Dumnezeu îi oprește. Haideți să mai privim la un verset. Geneza, capitolul 37, versetul 18. Întâmplarea aceasta o știm de când eram copii toți. Iosif îi vândut de frații lui. L-a trimis tatăl său să ducă să vadă ce fac ei păscând oile și pentru că el era favoritul tatălui, ăștia au zis, uite că vine făuritorul ăsta de vise. Hai să scăpăm de el. Ce facem? Mă lumurăm! Au venit, l-au dezbrăcat de haină și a zis, îl omorăm. L-au aruncat într-o groapă, într-o fântână seacă. Și Ruben a zis, mă, nu facem bine. Mai să ne gândim să nu-l omorăm. Facem ceva să... A plecat să-și vadă de treabă și la un moment dat, niște ismaeliți veneau în direcția aceea și se duceau către Egipt. Și Dumnezeu mișcă inima lui Iuda. Și Iuda zice, ce câștigăm, mă, dacă-l omorăm? Mai bine îl vindem la ismaeliți ăștia. Și ei a zis, știi ce, tu gândești bine. L-a luat și l-a vândut. Dumnezeu i-a oprit să facă răul pe care aveau de gând să-l facă. L-a folosit pe Ruben și după aceea l-a folosit pe Iuda. Și Iosif ajunge în Egipt. În Egipt ajunge casa lui Potifar. Ăstuia i-a plăcut de el și l-a pus în peste toată casa. Necazul a fost că și soției lui i-a plăcut de el. A încercat și n-a reușit. Pentru că Iosif a fugit. E singura soluție să fugi de păcat. Și când a venit stăpânul, ei a zis, uite ce ai făcut, mi-ai adus evreul ăsta aici. Și Potifar l-a luat și l-a băgat în pușcărie. Jail. L-a băgat în pușcărie, dar în pușcărie Dumnezeu l-a binecuvântat. Și cel care era cu pușcăria a avut grijă de Iosif și Iosif a ajuns mare și acolo. Acolo tâlcuiește visele la doi întemnițați și s-au întâmplat așa cum le-a tălmăcit el și unul din ei, într-o anumită împrejurare, la un moment dat ajunge și îi spune împăratului, zice, ascultă, am greșit, trebuia să-mi aduc aminte, însă cu mine a fost unul acolo care tălmăcește visurile. Și împăratul zice, adu-l încoace. L-a adus, l-a schimbat, l-a îmbrăcat frumos, l-a adus înaintea împăratului, i-a spus visele și el i-a spus, uite, așa e, așa se va întâmpla. Ce să fac acum? Uite, găsește un om care să-ți facă asta. Păi cine să găsesc dacă n-am găsit pe niciunul să-mi tălmăcească? Tu ești cel mai bun. Și ajunge Iosef din închisoare, guvernatorul Egiptului. Frații lui vin la el, că nu aveau mâncare, era feamen în toată țara. Și au venit odată, au venit și a doua oară și... La un moment dat, Iosif li s-a făcut cunoscut. Și când li s-a făcut cunoscut, inima lor a început să bată mai tare. Trebuie să plătim pentru ce am făcut. Însă, auziți ce zice Iosif, I believe it's în capitolul 45. Cum vede Iosif toate necazurile prin care el a trecut și a ajuns ce a ajuns în Egipt. Auziți ce zice el în Geneza la capitolul 45. Ce binecuvântare este să ai un Dumnezeu și să te încrezi în Dumnezeu, să-L vezi la lucru în viața ta întotdeauna. Geneza capitolul 45, versetul 7 și 8. După ce li s-a făcut cunoscut, auziți ce zice Iosef. Zice, Dumnezeu m-a trimis înaintea voastră ca să vă rămână sămânța vie în țară și ca să vă păstreze viața printr-o mare izbăvire. Așa că nu voi m-ați trimis aici. El nici nu zice măcar că m-ați vândut. Așa că nu voi m-ați trimis aici, ci Dumnezeu. El m-a făcut ca un tată pentru faraon, ca să vă scapă voi. Dumnezeu oprește răul din inima celor răi ca să nu-l ducă la înfăptuire, în folosul copiilor lui. Dumnezeu lucrează cu copiii lui, cu credincioșii, cu aleșii lui într-un fel, cu cei care au crezut într-un fel, cu necredincioșii într-alt fel.
Dumnezeu este suveran. Dumnezeu nu e suveran numai cu noi, ca persoane. Dumnezeu este suveran cu națiunile Pământului. El l-a făcut, El l-a fixat marginile, El a dirijat totul și tot ceea ce se întâmplă în lumea astăzi, e bine să ținem minte, este hotărât de Dumnezeu din veșnicii. Și nimeni nu poate sta împotriva planului Său. Dacă așa stau lucrurile, haideți să ne uităm puțin în Exod la capitolul 34. Când ajungeți acasă, puteți să citiți acolo, de la versetul 20 în jos. Evreii au trecut Marea Roșie, au ajuns la granița țării pe care Dumnezeu l-a promis-o, au trecut Iordanul și acum Iosua a zis, de acum trebuie să mergem și să luăm țara. Nu ne-a promis-o Dumnezeu? Ia, Dumnezeu v-a promis-o, însă trebuie să mergem să o luăm. Așa ne-o dă Dumnezeu, zice el. Și în capitolul 34, versetele 22 și 24, ne spune acolo motivele pentru care Dumnezeu le-a poruncit să distrugă complet toate națiunile acelea. Păcatul ajunsese la culme așa de mare, încât nu mai exista niciun remediu decât distrugerea lor totală. Distrugerea cananiților n-a fost o răzbunare a evreilor. A fost hotărâtă de Dumnezeu pentru că păcatul lor a ajuns la culme. Și n-a mai existat altă posibilitate. Așa zice Exod capitolul 34. Dumnezeu este în controlul tuturor lucrurilor. Dumnezeu controlează națiunile. Noi avem senzația că noi am făcut ceva. Well, am mers la vot pe 3 noiembrie, am votat pentru Trump sau am votat pentru Biden. Noi am făcut. Știți ce? Dumnezeu este Cel care a hotărât ce a hotărât. Noi trebuie să privim lucrurile acestea că Dumnezeu și-a chemat biserica ca să servească de laudă slavei sale și să facă cunoscută înțelepciunea Lui nespus de felurită stăpânirilor și domniilor din locurile cerești. Dumnezeu are un plan mai înalt decât planul omenesc. Noi vedem numai ce e aici pe pământ. Suntem foarte înguști. Atâta vedem noi. Însă Dumnezeu ne-a iluminat ca să putem să înțelegem care este planul lui Dumnezeu cu privire la noi. Dumnezeu lucrează într-un mod minunat. Nu e Dumnezeu măreț? Nu e Dumnezeu glorificat? Dumnezeu lucrează uneori prin lacrimi. În Exod, la capitolul 2, citim de un copil care s-a născut într-o familie evreiască, frumos. Și părinții au zis, nu putem să-l omorâm, cum a zis asta, cum să-l arunc în Nil. L-au ținut 3 luni și după aceea n-au putut să-l mai țină. Au făcut un sicriaș frumos de papură, l-a pus pe râu, Dumnezeu a aranjat ca fata lui Faraon să meargă la râu și când s-a dus la râu, a auzit copilul plângând. A trimis niște fete care era cu ea și o însoțeau, să scoată sicriașul la afară, l-a deschis și în cutia aceea tencuită cu smoală, Moise plângea. Și zice Biblia că și-a făcut milă de el. Dumnezeu înmoaie inima celor necredincioși ca să nu facă ceea ce în mod natural ar fi făcut. Copilul acela era condamnat la moarte. Însă Dumnezeu a muiat inima fetei acesteia, a luat copilul și Faraon l-a crescut ca pe copilul lui. Dumnezeu este suveran. Dumnezeu este în controlul tuturor lucrurilor. Cerurile spun slava lui Dumnezeu. Pământul cu tot ce este pe el vorbește despre Dumnezeu. Ființele umane sunt sub controlul lui Dumnezeu. Noi, ca biserică, ca trupa lui Hristos, suntem chemați să-L slăvim pe Dumnezeu. Cum? Fiindu-i credincioși, ascultându-L, iubindu-L, iubindu-ne unii pe alții și arătând în felul acesta la principalitățile și duhurile din locurile cerești, înțelepciunea nespus de felurită a lui Dumnezeu. Ce glorioasă chemare avem!
Să fim un display al înțelepciunii lui Dumnezeu pentru duhurile care s-au revoltat împotriva lui Dumnezeu. Știți, cu alte cuvinte, Dumnezeu i-a zis lui Satan: sunt prea mare și prea puternic pentru tine. Și îți vine timpul când te pun la punct eu însumi. Însă până atunci vreau să știi că oamenii aceștia pe care tu ai crezut că îi înșeli, ei sunt aceia care îți vor demonstra înțelepciunea mea. Păi cum? Fiind un credincioș împotriva tuturor urzirilor tale, iubindu-mă, ascultându-mă, iubindu-se unii pe alții. Noi suntem display-ul prezenței lui Dumnezeu în lumea aceasta. Dumnezeu este suveran. Proverbe, capitolul 21, cu versetul 1, zice că inima împăratului este în mâna lui Dumnezeu și el îl dirigează ca un râu încotro vrea. Auziți? Inima împăratului este în mâna lui Dumnezeu și el îl dirigează cum vrea. Dumnezeu este suveran în creațiune, Dumnezeu este suveran în mântuire, despre asta am vorbit de multe ori, mântuirea lui Dumnezeu, Dumnezeu este suveran în viața națiunilor și Dumnezeu este suveran în viața credincioșilor. Cel mai frumos tablou în sensul acesta îl avem pe paginile Sfintelor Scripturi când citim despre răstignirea Domnului Iisus Hristos pe cruce. De câte ori citim textele acestea, nu putem să nu ne mișcăm inima în direcția aceea. Toate lucrurile care au fost profețite despre modul în care trebuia să aibă loc răstignirea, s-au întâmplat. Au avut loc exact așa cum au fost scrise. A fost scris în Scripturile Vechiului Testament că unul din ai lui, unul din prietenii lui, unul din cei ce erau la masă cu el, îl va vinde, îl va trădea. Și a fost scris acolo că îl va vinde cu atât. Și marele preot l-a plătit cu atât pe Iuda. Și a fost scris că va fi răstignit pe cruce. Evreii omorau prin aruncarea cu pietre. Stoning! Istoria zice că cu aproape 6 luni înainte de aceasta, romanii și-au asumat puterea de a condamna și de a executa la moarte pe cei pe care îi executau. Și-au adus răstignirea. N-au făcut-o ca au vrut ei. A fost scris în planul lui Dumnezeu ca Iisus Hristos să moară răstignit pe cruce. Și romanii au făcut ce era scris în planul lui Dumnezeu. Și vor da socoteala lui Dumnezeu pentru ce au făcut. Ce taine minunate avem pe paginile Sfintelor Scripturi. Și citim acolo că au venit preoții cei mai de seamă, Sanhedrimul, s-a strâns lume multă și au început să strige la el. Tu ești Fiul lui Dumnezeu, așa ai zis. Da? Dă-te jos după cruce. La care Domnul Iisus Hristos nu le răspunde. Toți l-au văzut pedepsit, lovit. Ei înșiși l-au lovit. Ei înșiși l-au pedepsit. Însă toate lucrurile acestea, ne spune Sfânta Scriptură, în Cartea Faptelor Apostolilor, la capitolul 2, că au avut loc și că s-au întâmplat după planul pe care Dumnezeu l-a făcut în sine însuși înainte de întemeierea lumii. Mântuirea noastră a fost decretată de Dumnezeu din veșnicie. Dumnezeu este Cel care a hotărât lucrul acesta. Și ca să poată aduce la îndeplinire mântuirea noastră, Dumnezeu a îngăduit ca Fiul Său, Iisus Hristos, să parcurgă tot drumul acesta. Să fie răstignit, pironit, scuipat, bătut, omorât, îngropat. Și după 3 zile, spre slava lui Dumnezeu, l-a înviat din morți. Noi, după ce am fost născuți din nou, zice Sfânta Scriptură că ne-a înviat împreună cu Iisus Hristos în locurile cerești. În ochii lui Dumnezeu suntem deja acolo, suntem ai Lui, suntem cu El, suntem pentru El. Atâta timp cât trăim pe pământul acesta, haideți să nu uităm un lucru.
Suntem chemați să servim de laudă slavei numelui Lui. Suntem să fim un display al prezenței Lui Hristos pe pământul acesta. Suntem să servim de laudă gloriei Lui Dumnezeu, care controlează și dirigează toate lucrurile. Dumnezeu este suveranul Universului. Dumnezeu este suveranul națiunilor. Dumnezeu este suveranul indivizilor. Dumnezeu este Mântuitorul nostru. Slăvit să fie numele Lui. Amin. Mulțumim Lui Dumnezeu pentru timpul acesta care l-am petrecut în casa Domnului și în această seară și pentru mesajul de care El, Tatăl nostru și El Ceresc, ne-a făcut parte prin robul Său, prin fratele nostru. Noi căutăm să înțelegem cuvântul Lui Dumnezeu prin paralele sau prin asemănări. Dumnezeul nostru nu este un președinte, să fie foarte clar. El n-a ajuns Dumnezeu. N-a fost ales Dumnezeu, ci El este din veșnicie în veșnicie Dumnezeu. Că nu înțelegem întotdeauna toate detaliile, asta e problema limitării noastre, aici și acum. Dar mai degrabă sau mai târziu, fiecare om va ajunge și ajunge să nu numai să înțeleagă suveranitatea lui Dumnezeu, ci să o și recunoască. Fratele a început prin două sau trei versete unde David proclamă suveranitatea lui Dumnezeu. Parcă nici nu ne mirăm că David a înțeles-o, s-a acceptat-o. Dar ceilalți? V-aș duce la un alt împărat, Nebucadnețar. Mărturia lui este că după ce a venit mintea la loc, după aceea l-a recunoscut și el pe Dumnezeu ca suveran, că Dumnezeu, spune el, face ce vrea cu oastea cerurilor și cu națiunile pământului. El este în control și de obicei noi nu avem probleme să-L recunoaștem pe Dumnezeu că e în controlul universului, a istoriei, a națiunilor. Știți unde e problema? Cu viața mea. Mâine eu trebuie să dau din coate. Cum să stai o liniștit? Este un verset așa de frumos care spune și să știi că eu sunt Dumnezeu. În engleză e mai clar, be still and know that I am God. Așa cum este apa unui lac, oglindă liniștită. Păi cum să fiu așa? Păi eu trebuie să rezolv ceva, să apăs pe frână, să apăs pe accelerație. Și acestea toate sunt în voia lui Dumnezeu. Suntem în mâna Lui și suntem în voia Lui. Și ce am putea noi să zicem atunci când nu înțelegem, Doamne, nu precum vreau eu, ci precum vrei Tu. Doamne, voia mea e asta, dar nu voia mea, ci voia Ta să se facă. Amin. Haideți să cântăm o cântare cu toții și apoi vom încheia cu rugăciune. Cântarea de la numărul 13 din Cântările Evangheliei. De obicei o cântăm la Paști, dar cred că sunteți în asentimentul meu că merge excelent și acum. Mărire ție, Iisuse, Cel ce a înviat. Bărbații cântă partea de bărbați. Mărire ție, Iisuse, Cel ce a înviat, Cel ce a înviat, al Tău popor te mărește, că L-ai răscumpărat, că L-ai răscumpărat, că L-ai, că L-ai răscumpărat. Soare frumos al dreptății,
cel ce alungi noaptea morții. Acum tu strălucești, acum tu strălucești, acum, acum tu strălucești. Doamne, odată te-o pe tronul tău recesc și-n haine albe te-o-i lăuda cu corul cel ceresc, cu corul cel ceresc. Binecuvântat să fie numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cu pacea Domnului, adunarea este liberă. Tuturora, har, pace și sănătate de la Domnul și Împăratul nostru. Amin. Domnul să vă binecuvinteze pe toți.